Ce ziceți? E frumos aici, nu? Vă salut! Să știți că e primul meu vlog care fac. Toate că mi-am dorit să fac asta de chiar de ceva timp. Acum ne aflăm în România, județul Timiș, comuna Peream. Este exact și locul unde am crescut, am născut, am copilărit și iată. Chiar am vrut să încep primul meu vlog să fie tocmai aici făcut, ca să vă arăt unde am crescut și cât de frumos este. Bineînțeles, aici e un port, mai exact, e Peream Port, îi spune, la locație. Sunt multe cabane, e loc de vacanță, să zic așa, pe timp de vară. Cu toate că sunt și locuitori care stau aici, adică gen e casa lor. Aici au crescut, aici stau, e rezidența lor. O să mergem și pe acolo, să vă arăt, să vedeți cum e zona prin pădure pe acolo, cabane, e bestial. Deci pe timp de vară e extraordinar să vii aici, mai să ai o căbănuță aici, să stai măcar în weekend, să zic așa, știi? Faci un grătar, vii cu prietenii, bei, stai, te distrezi, asculti o muzică. Știți voi de fapt ce să mai... Da, poate majoritatea dintre voi mai ies aici la început. Nu că sigur mă cunoașteți sau o să mă recunoașteți, câțiva dintre voi. Vă salut! Sper să mă susțineți, să-mi lăsați câte un comentariu acolo pe canal, să mă ajutați să și cu un subscribe, un like, ce vreți voi. Vă las la alegerea voastră. Vă mulțumesc. Ia uite, fii atent cât e de... Să știți că Mureșul este foarte mic. Deci, sincer, uite, dacă cred că undeva până pe la mijlocul, cum vedeți voi aici cu ochii voștri, vezi? Deci până la mijloc, eu vă garantez că o să puteți să mergeți în picioare. Să știți că e destul de periculos Mureșul ăsta, încă. Nu știu dacă, cel puțin anul trecut, dar cred că anul trecut a fost un dezastru. Ideea e care că Mureșul e periculos, scurenți de apă și dacă nu știi să înnoți și dai de o groapă, e nașpa rău de tot, poți să te neci, poți să te pierzi. A fost o grămadă de decese pe Mureșul ăsta, din păcate. Da, în fine. Da, Peream Port. Fain, nu? Hai că mergem, uite, până acolo la pomul ăla, să vedem ce-i pe acolo. Ce noroi pe aici. Aici, pe Mureșul ăsta, de când eram mic, aveam un unchi, îi spuneam Bacea. M-a învățat să pescuiesc. Doamne, cât am mai mers cu el. Mergeam cu el la pescuit, inclusiv și peste noapte și veneam aici la Mureș, pur și simplu. Știți că au fost niște amintiri foarte mișto. Se poate pescui aici. Pește, într-adevăr, nu mai este cum era înainte. Hai, înainte era plin de pește. Acum mai lasă de dorit. Am încercat și anul ăsta, am fost de câteva ori a pescuit, dar nu știu, nu e mai... Pur și simplu nu e cum era înainte. Că mai avem un pic și ajungem. Oh, shit. Nu o să putem să trecem. Hai că mergem până acolo. Mureșul. Uite, aici cred că o pescuit cineva. Și-a pus crecanul. A aruncat. Și nu cred că o prins nimic. Uite, uite, vedeți? Cât e de mic. Deci, uite, acolo e mijlocul Mureșului și se vede fundul. Ca un fel de insulă acolo, vezi? Da.
Cel puțin acum, cum e apa, clar că nu o poți să pescuiești, frate. Prea mic apa. Am vrut să merg aici, da. Opa, uite că o să uite acolo ceva pește. Wow, și acolo s-a auzit ceva. He. Peștele sare. Da, bun. Am ajuns până aici, v-am arătat Mureșul. Să-l vedeți, pentru cei care nu-l știu. Să mă întorc înapoi. Și o să dau din nou drumul la filmare când o să ajung acolo la mare. Să vedeți, avem și restaurant pe aici. Încep după aia, este loc de joacă pentru copii, par făcut frumos din partea primăriei. Și după aia încep cabanele. Hai că o să filmăm de acolo, bine? Hai, bă. Hai că am ajuns. Bam, bam, bam. Iată. Acolo este un restaurant care e de mult timp, foarte mulți ani. Funcționează pe timp de vară acest restaurant. Nu chin să dau aici mai petreceri private. De obicei duminica știu că e muzică live, muzică populară. E tipic ce se ascultă. Asta e mașina lui Alexandra. Ca sigur o să o cunoaște și pe ea, poate în următoarele vloguri. Dar azi o să vă arăt pe aici Periam Portul. Da, cum ziceam, restaurantul. Ia uite ce frumos. Loc de joacă pentru copii. Terasă, face grătare mici. Uite ce vrei. Asta e locul de joacă pentru copii, făcut de primăria Periam. Foarte frumos. Mulțumim. Mulțumim, domn primar. Așa. Cum? Hai să mergem încolo către... uite și aici. Loc de joacă pentru volei. Îți place să joci volei? Poți să vii să te joci. Așa. Bun. S-a încălzit telefonul ăsta, mă. Da, să știți că am un telefon, un Honor, nu știu ce Honor, 90, ceva de genul. Văd că se încălzește foarte, foarte tare, mai ales că bate și soarele, e chiar foarte cald aici. Și bate și soarele pe el, se încălzește și uite, de exemplu, mie acum contrastul la telefon e foarte micșorat, de-a pot să văd. Dar văd că înregistrează, asta mă uitam. Da, de aici deja, uite, încep. Bine, multe cabane nici nu sunt locuibile. Unele se închiriază, altele sunt deținute doar să fie așa pe weekend. Dar cum am zis, sunt și persoane care știu sigur că stau și aici trăiesc. Uite, asta e de vând. Dacă cumva vreți să cumpărați cabana, să aveți cabană de vară, aveți și căței pe aici, vecini. Uite, cabana asta știu sigur că se închiriază, e doar pentru închiriat. E foarte mișto cabana asta, să știți. E mare, uite, cu supraetaj. Ai, uite aici. Făcut special amenajat în curte. Să ai de toate, să nu-ți lipsească nimic. Așa. Să mergem acum în partea asta. Ia uite aici, o să vă mai arăt ceva. Ia uite aici ce bănci frumoase. Puse tot de primărie. Solide. Rezistente, tot ce vrei. Și crede-mă, toată zona asta unde e așa de camping e plină de
aici colo cu bănci, coșul de gunoi. Uite, aici avem și masă. Poți să vii și să faci camping. E foarte mișto. Scuze, cred că iar răcesc. Am o tus atât de nasoală. Ia, uite aici. Unele cabane care sunt așa lăsate de o grămadă de ani. Ce nu te vezi cum e aia de acolo. Doar ridicată, se ved bolțarii. Nu a fost renovată. A, uite aici. Tot aparțin de primărie. Aici sunt canoe. Dacă vrei să te dai cu canoe pe Mureș, poți să mergi la primărie, te registrezi. Faci cerere. Și de aici te dai pe Mureș. Mai fain să fiți mai mulți. Să vedem aici jos. Ce... Sper să nu fie căței pe aici. Ceva. Da, aici a fost înainte, cum se zice, Doamne că... Deci pe aici, parcă de aia ce puteai să treci Mureșul, te trecea Mureșul de fapt, cu tot cu mașină. De care că pe partea asta e județul Timiș, da? E județul Arad. Județul Arad, nu mai trebuia să mergi să ocolești pe drumurile naționale, dar drum, pur și simplu veneai cu mașina, coborai jos până aici. Dacă era pe partea cealaltă barca venea, claxonai venea, te lua cu tot cu mașina și te ducea dincolo. Uite, exact acolo. Ajungeai în județul Arad. Economiseai, cred că chiar vreo 50-60 de kilometri. Așa. Să mergem mai departe, că sincer nici nu vreau să fac prea lung vlogul ăsta, să nu vă plictisesc prea mult. Dar sper să fiți alături aici de mine. Să vedem. Pe aici, pe undeva, trebuie să fie o cabană a unui prieten de-a Sebi, Sixai. Dacă cumva vezi vlogul ăsta, te salut. Te aștept un coment acolo jos. Ia stai să vedem. Uite ce frumoasă e cabana asta. Aici. Asta ar fi. Că vă zic imediat. Da, asta e. Asta este cabana. Cum am ajuns într-o zonă chiar în pădure, nu-i plin de cabane, exact cum am spus. Iată că dăm și de niște oameni. Să vedem, poate ne salută. Ciao, ciao, hello. Ia uite, acolo, pădurea. Cabane. Mai un pic, cred că până acolo să vă și duc, să vedeți. E o pompă de fapt nu pompă, stație de pompare sau stație de oprit apa, ceva de genul. Cred că pentru canalele care are o legătură cu Mureșul. Acolo iar mergeam foarte des la pescuit, în special și peste noapte. Țin minte că mergeam cu Vasi, Bruno, Mario, Angelo. Ce mișto a fost. Ia stai așa să... Ce pădure. Bine, aici e, cum să zic, e pădure care, na, se umblă, nu e chiar atât de sălbatică. Dar sunt unele zone, să vă poate în următoarele zile. Deci este o zonă, Doamne, nici mie nu să cred
cât de mișto arată, deci e un loc. Nu știu cum să vă explic. Lasă că o să merg mai mult ca sigur și o să vă arăt. Deci e incredibil. Frumos. Ia uite, aici iară cred că e loc de făcut cabană. Poate încă nu și-o făcut, de acolo și face cineva. Și pe aici sunt și porci mistreți, căprioare, iepuri, tot felul de animale de astea sălbatice. Omul ăla de acolo suda. Ăsta e cineva, am vrut să-l salut, dar era prea concentrat. Lucra omul. Să-mi spuneți, chiar vă rog să-mi spuneți acolo în comentarii dacă vă place genul ăsta de aventură. Da, ideea e că vlogul ăsta se va numi Me vs. Life. O să am și un slogan pentru el, dar o să vi-l spun puțin mai târziu. Și o să încerc să vă prezint, nu chiar zi de zi, spre ce viața mea, dar în mare parte cam ce e mai interesant și să văd mai exact și ce vă place vouă, știi? Cam mai e ideea. Vreau să mă acces exact pe ceea ce vreți voi. Am început tocmai aici că, na, asta e rezidența mea și trebuie să încep de undeva. Dar o să am de gând să mergem și în afară, fiind aici chiar în vestul țării, chiar în capătul țării, care suntem vecinați cu sârbii și cu Ungaria. Sigur, astea două vor fi primele ținte când mergem în extern. Da. Ciao. Ciao. Ia uite aici. Aici cred că stă Nita, un om foarte deosebit și special, cel puțin în viața mea a fost și este. E toată lumea. E direct, e sincer și e ce trebuie. Așa trebuie să fii în viață. Wow. Ia ziceți-mi voi mie dacă voi ați mâncat așa ceva. Deci eu am mâncat de astea în copilărie foarte multe. Sper că nu sunt nebunele de alea, dar cred că sunt de alea ce pronițe, nu știu cum se numesc exact, dar wild berries. Sunt de alea ce îți strânge și atâta gura, ți-a atâta saliva din gură. Cred că astea sunt mai bune, că și mai mari. Hai că încercăm una să vedem. Ia uite, astea cât mai vechi ca mine. Știu sigur că astea sunt din copilărie, uite, 1993. De acolo, sunt foarte vechi. Acum ajungem la stație. Să vă arăt acolo. Să vedeți stația. Unde se pescuiește. Ce bun. Pare că și cineva poate și pescuiește. De n-a cuprins ceva. De obicei partea asta nu e deschisă. Oai, înainte nici n-aveai voie să intri aici. Aveau pasnic permanență. Ia stați așa să vă arăt ceva. Ia uite. Asta de aici. Mă credeți că eu am dormit de 2 ori în asta? Bine, nu era așa în halul ăsta cum arată acum. Era hermetic, locuibilă. Aveai, cred că și un mic, așa, parcă era un pat, ceva de făcut mâncare. Nu mai țin minte, oricum am fost foarte, foarte mic când am prins aici. Am și dormit chiar de 2 ori. Veneam cu Bacea
la pescuit, peste noapte în special. Da, aici cred că e un fel de baraj pentru canal, unde se deschideau și curgea apa. Toată care mergea în Mureș sau invers, nu știu sincer să vă zic. Se procedă. Hai că mergem și până jos să vedem dedesubt cum e. Am crezut că e gaură aici. Da. Nu prea înțeleg cum e șpilul cu barajul, dar crezut că e gaură, mă, și trebuia să treacă dincolo apa. Foarte ciudat. Dai seama, uite aici. Sigur, ăștia erau de curent. Duceau undeva și controlau, cred că țevile astea de pompare pentru apă. Ia uite și câte chestii. În fine, hai să mergem să vedem dacă e cineva la pescuit. Deci e foarte fain locul. Extraordinar fain. De aici e o groapă. O groapă foarte mare și adâncă. Și e perfect pentru pescuit. Ia uite dincolo. Avem bărci. Uite și camping fac aici oameni. Că nu-mi deranjăm, că văd că vorbesc și la telefon. Uite aici, iar de când mă știu eu. Uite, vezi, sunt așa chestii de astea. Cu de astea închise. Cu pietre. Nu știu, poate se foloseau înainte pe bază de bazin pentru ceva anume. Sunt chiar 3 ochiuri de astea. Și aici când e apă foarte mare, ajunge să rămână peștele aici. După ce scade Mureșul și o să prinzi chiar și aici. Hai, cum am zis, îmi cer scuze că tot ușesc. Da, cam am ajuns în capăt până unde vreau să pară și să vă prezint. Ideea e că drumul duce destul de mult încolo, chiar foarte mult. Dar nu prea vreau să vă duc până încolo, că trebuie să vă țin prea mult de vorbă și nu vreau să vedeți ce să vedeți decât drum și... Adică care are asta și pomi. Ca în rest, nu e nimic interesant de văzut. Da, păi să vă cam las. Nu știu dacă va fi chiar sfârșitul vlogului. Dar eu o să mă opresc acum. O să mă duc înapoi spre mașină și o să mă gândesc să văd ce să vă mai arăt. Dacă nu, vă pup. Hai, ne auzim. Ne urcăm puțin sus să vă arăt și aici. Sincer, nu știu dacă am fost vreodată, poate am fost când eram mai mic. Și sper că
Nu mai e funcțional. Nu ne conectăm, frate, pe aici. Totul e din fier aici. Ia uite ce. Aștia te văd că-s goale deja, da? Ce ciudat se simte. Da. Nu mai e nimic pe aici. Tot e tăiat. Rupt, scos. Deci nu prea e nimic interesant aici. Vedem și pe partea asta altă. Da, aceeași chestie. Hai să mergem mai departe. Ok. Gata cu locul pentru stație. Ia uite. Cabana. Unde am dormit eu și mă feream de ploi. Hei, hai că mă apropii de mașină. Ce vreau să vă mai arăt, uite, cabana asta superbă. Uite și câtă spațiu ai. 2 grătare, masă mare, spațiu verde, cabană mare. Dacă vreți și veniți în zonă, ia uite, sunați la numărul ăla. Mihaela o cheamă. Sunați-o și sigurat o să vă înțelegeți. Mă să sunați din timp, că de obicei pe timp de vară se dă în fiecare weekend cabana asta. Știu că e cea mai populară. O să merg până aici la restaurant. Mi-a ceva de băut. Nu mai pot de sete. Ce-s rupt. E sete de normal. Și de acum am zis, cred că o să fie cam sfârșitul vlogului acesta. O să mă gândesc zilul următoare poate să vă iau mâine, poate să filmez chiar și mâine cum încep lucru, să vă duc pe acolo să vedeți pe unde lucrez, ce lucrez și poate să vă povestesc mai multe despre mine, despre ce vreau să fac în vlog, ce lucrez zi de zi. Cum am zis, o să o vedeți, am ca sigur și pe Alexandra. E o persoană foarte specială în viața mea și e super, credeți-mă, să vedeți voi, să vă las pe voi să vă dați cu părerea despre ea și, bineînțeles, nu în ultimul rând, copilașii mei. Am 2 copilași, unul de 4 ani, 2 ani și sunt superbi. O să ne jucăm foarte mult cu ei în vlogurile următoare. Ia să vedem cum am ajuns aici. Sper să nu se supere că filmăm. Să întreb dacă cumva e ceva. Alo? Trebuie să nu fie nimeni aici. Să vedem aici în spate. Da, se pare că nu e nimeni. Las că mergem. Când intrăm în perea și mi-au de acolo ceva de băut. Bun, eu am ajuns la mașină. O să vă las cu ocazia asta. Da, sper să fie tot ok, sper că v-a plăcut și vă aștept, cum am spus, un like, subscribe și coment. Vă pup! Pa, pa!